Bună ziua, dragii mei telespectatori! Bun veniți din nou pe canalul nostru, unde vă aducem cele mai captivante și misterioase povești din România și din întreaga lume. Numele meu este Alexandru și astăzi vă voi povesti o descoperire extraordinară care a avut loc în adâncurile unui lac din Transilvania și care a schimbat pentru totdeauna înțelegerea noastră asupra istoriei acestor locuri magice. Ați fost vreodată curioși să știți ce secrete ascund apele limpezi ale lacurilor noastre românești? Ați visat vreodată să descoperiți comori sau ruine antice pe fundul întunecat al acestor oglindă naturale? Povestea de astăzi este despre un scafandru experimentat care, în timpul unei misiuni de rutină, a făcut o descoperire care îl va urmări pentru totdeauna. Protagonistul nostru este Mihai Dumitrescu, un instructor de scufundări în vârstă de 38 de ani din Cluj-Napoca, care își petrecea o zi obișnuită explorând fundul lacului Vidraru din Argeș. Ceea ce părea să fie o simplă sesiune de antrenament pentru cursanții săi, s-a transformat într-una dintre cele mai spectaculoase descoperiri arheologice din istoria României moderne. Înainte să începem această aventură incredibilă, vă rog frumos să apăsați butonul de subscribe și să activați clopoțelul pentru notificări. Dacă această poveste extraordinară vă va fascina așa cum m-a fascinat și pe mine, nu uitați să lăsați un like și să distribuiți videoclipul prietenilor voștri care iubesc misterele istorice și descoperirile arheologice. În comentarii, vă rog să-mi spuneți din ce țară și din ce oraș ne urmăriți. Mi-ar plăcea foarte mult să știu cât de departe ajung aceste povești extraordinare și să simt această conexiune specială pe care o avem împreună. Pregătiți-vă pentru o călătorie în adâncurile unei descoperiri care a revelat secrete pierdute de secole și care a demonstrat că pământul românesc ascunde comori despre care nici măcar nu îndrăznim să visăm. Pe data de 12 august 2023, o dimineață însorită de vară, Mihai Dumitrescu s-a trezit cu sentimentul că acea zi urma să fie specială. După 20 de ani de experiență ca instructor de scufundări și explorator subacvatic, dezvoltase o intuiție specială pentru momentele când natura era pregătită să își dezvăluie secretele. În acea zi, planificase să conducă un grup de 6 cursanți avansați într-o expediție de antrenament la lacul Vidraru, unul dintre cele mai spectaculoase și misterioase lacuri de acumulare din România. Lacul Vidraru, creat prin construirea barajului cu același nume între anii 1961-1966, ascundea sub apele sale limpezi rămășițele unui întreg univers dispărut. Înainte de inundarea văii, acolo se aflau sate întregi, biserici, case, drumuri și chiar un cimitir, toate înghițite de apele lacului pentru a face loc progresului modern. Mihai știa aceste povești și fusese întotdeauna fascinat de ideea de a explora acest tărâm subacvatic, unde timpul părea să se fi oprit. Lacul Vidraru avea ceva special, povestește Mihai. Nu era doar frumusețea sa spectaculoară, munții care se oglindeau în apă, vegetația luxuriantă de pe maluri, ci și misterul pe care îl ascundea. De fiecare dată când mă scufundam acolo, simțeam că mă aflu într-un alt univers, într-o lume paralelă unde trecutul și prezentul coexistă. Echipa sa din acea zi era formată din cursanți experimentați care participaseră la multiple sesiuni de antrenament cu el. Erau Andrei, un inginer din București pasionat de arheologie subacvatică, Elena, o profesoară de biologie din Cluj care studia viața acvatică din lacurile de munte, Carmen, o fotografă specializată în imagini subacvatice, Radu, un geolog care cerceta formațiunile rocose de sub apă, Cristina, o istorică fascinată de saturile dispărute sub lac, și Paul, un student la Facultatea de Istorie care scria o teză despre comunități rurale din Argeș. Pregătirile pentru scufundare au început la ora 8 dimineața. Echipamentele au fost verificate minuțios. Combinezoane de neopren, măști, aparate de respirat, sisteme de comunicare subacvatică, camere foto rezistente la apă și instrumente de măsurare pentru documentarea Discoveries. Mihai insista întotdeauna pe siguranță maximă și pe documentarea profesională a oricărei scufundări. Obiectivul zilei era să explorăm o zonă din lacul pe care nu o mai investigasem de ceva timp, explică Mihai. Era o porțiune situată la aproximativ 15 metri adâncime, în apropierea locului unde se presupunea că se aflase biserica satului Arefu înainte de inundare. Teoretic, acolo trebuiau să fie foundation-urile bisericii și poate alte structuri importante din vechea community. Prima scufundare a început la ora 10:00.
Vizibilitatea era excelentă pentru lacul Vidraru, aproximativ 12 metri în apă cristalină, care permitea observarea clară a fondului lacului. Temperatura apei era plăcută pentru august, aproximativ 18 grade Celsius la dept, perfect pentru o scufundare îndelungată cu echipament adecvat. Descensul a fost gradual și controlat, cu opriri regulate pentru echilibrarea presiunii și pentru permiterea grupului să se sincronizeze. La 10 metri adâncime, fondul lacului devine clar vizibil. Un peisagiu sublim și melancolic de case semidărâmate, streets cover cu sediment și remnants de foundation care spuneau povestea unei community engulfed pentru totdeauna. Era întotdeauna emoționant să vezi acele shadow ale life anterioare sub apă, describes Mihai. Walls care fusese somebody's home, foundations and the family's gathering pentru meals, paths pe care children played, all preserved într-o eternitate subacvatică care era atât beautiful cât și haunting. Grupul s-a împrăștiat într-un raion controlled pentru exploration sistematică a zonei. Mihai superviza fiecare member, maintaining visual contact și communication prin gestures specifice scafandrilor. Carmen documenta cu fotografii, Elena colecta samples pentru biological analysis, Radu examined geological features, iar Cristina și Paul căutau artifacts care could provide insights into daily life din dissolved village. După aproximativ 30 de minute de exploration routine, ceva neașteptat caught attention lui Mihai. În timp ce examina foundation-urile supuse a fi de la Ancient Church, noticed o reflection mică, dar distinctă coming din sediment accumulated lângă what părea să be an altar stone. Reflection era too regular și bright să fie natural, definitely artificial object buried in mud. First thought era că might be a cross sau liturgical object din church, recounts Mihai. But când approached closer, realized că reflection was coming din something much larger și more complex than simple religious artifact. Using tools pentru carefully removal sediment, Mihai began to uncover object responsible pentru strange reflection. What emerged was astonishing, a portion din what părea să be elaborately decorated metal surface, with intricate patterns și symbols care didn't resemble anything known din local religious sau cultural traditions. Intrigued și knowing că discovery needed careful handling, Mihai signaled către group to gather around. Through underwater communication gestures, indicated că had found something significant care required immediate attention. Group approached cu excitement și curiosity, each member contributing expertise pentru preliminary evaluation al discovered object. In that moment, reflects Mihai, realized că normal training dive had become something much more important. Whatever was buried in sediment was clearly antiga și potentially significant către understanding history din this submerged community, but had no idea că discovery would prove să be unul dintre most extraordinary archaeological findings în Romanian modernă. Temporary decision was to carefully mark location cu underwater marker și să continue documentation pentru remainder de dive. However, excitement și intrigue generated by discovery made concentration pe routine training activities practically impossible. Every member of the group was captivated by possibility că they had stumbled upon something care could provide new insights into past din această fascinating location. După încheierea primei scufundări, echipa s-a întors la suprafață cu o excitație pe care Mihai nu o mai văzuse la cursanții săi. În timp ce se odihneau pe platforma plutitoare amenajată special pentru astfel de sesiuni, toți discutau animat despre descoperire și despre implicațiile ei potențiale. Carmen examina fotografiile preliminare pe camera sa waterproof, iar imaginile confirma că într-adevăr descoperiseră ceva extraordinar. Patterns pe metalul exposed erau extrem de intricate și sophisticated, observă Carmen. Nu resembla cu anything din typical religious art român din period medieval sau later. Stylistic elements aveau characteristics care suggest much older origin, possibly pre-Christian sau even pre-roman. Elena, cu experiența sa în științele naturale, noticed că sedimentul around the discovered object had unusual composition. Normal lake bottom sediment în zona aceasta is predominantly organic material mixed cu erosion din surrounding hills, but around metal artifact, sediment conținea unusual mineral deposits și particles care suggest că object had been buried acolo pentru very extended period, probably many centuries. Radu, geologul, contribut cu observations despre location itself.
Position gdzie găsisem artifact nu corresponded cu presupposed location pentru church altar. În fapt, according la geographical features și original maps ale valley înainte de flooding, object was positioned on the supposed să be central location din original village, possibly site unui important civic sau ceremonial building. Mihai took decision to organize a second dive immediately pentru more thorough investigation. Era clear că discovery warranted detailed exploration beyond simple cursory exercises, explains L. Had responsibility ca professional pentru properly document și understand significance al discovery înainte de taking any further steps. Second dive was more focused și systematized first. Echipa descended directly la marked location. She began methodical process de exposing more the object prin careful removal de accumulated sediment. Work was tedious. She required extreme care pentru a avoid damaging whatever lay buried. After approximately 45 minutes to careful excavation, extent the discovery became apparent she absolutely astonishing. Object wasn't simple artifact, but rather large metal plate sau panel, approximately 3 meters long, she 2 meters wide, completely covered in elaborate engravings, symbols, she artistic representations, care were unlike anything in known Romanian archaeological record. When realized full-size the object, heart zachel să beat faster, recalls Mihai. This wasn't small religious artifact or domestic item. This era something major, possibly commemorative tablet, historical record, sau even treasure marker care, had been created pentru important purpose she carefully preserved prin burial. Most fascinating aspect de discovery erau detailed engravings care covered entire surface al metallic plate. Symbols included geometric patterns, representații de human figures in elaborate costumes, animal depictions care appeared to be both real și mythological, și what looked like inscripții într-un script sistema care none the group members could recognize. Andrei, cu interest in archaeology, made detailed observations despre artistic style și iconography. Execution level era extraordinary sophisticated. This era creation de skilled craftsmen, cu advanced knowledge despre metallurgy și artistic techniques. Quality suggested că was commissioned by important patron pentru significant purpose. Cristina, historian, was particularly intrigued by human figures depicted P engravings. Clothing și jewelry shown in representations were elaborate și formal, suggesting high social status. But styles didn't conform la known patterns din Romanian medieval perioada. Clothing elements resembled more ancient traditions, possibly Dacian sau even earlier cultural influences. Paul, student in history, focused on what appeared to be textual elements and engravings. There were clearly inscripții intended to be read, but language sau writing system era unrecognizable. Characters had similarities la various ancient scripts. Some resembled runic alphabets. Others had characteristics similar la early Latin sau Greek forms. Detailed photography session was conducted din multiple angles și cu different lighting conditions pentru a capture every detail de engravings. Carmen used specialized underwater lighting equipment pentru a reduce shadows și pentru a emphasize relief details care might be missed in normal visibility conditions. Photos revealed details care weren't visible la naked eye in underwater environment, reports Carmen. When reviewed per camera screen, could see că engravings contained multiple layers de information, larger narrative scenes composed in smaller detailed elements, all integrated într-un complex artistic framework. Measurements were taken pentru accurate documentation de size și position. Radu used underwater measuring tools pentru a determine precise dimensions și orientation relative la geographical landmarks. Object era positioned in exact geometric center de what had been original village center, și its orientation corresponded la cardinal directions, north, south, east, west, Q, remarkable precision. Careful testing de metal composition was attempted using non-invasive techniques available Q underwater equipment. While comprehensive analysis would require laboratory conditions, preliminary tests suggest că metal was bronze sau bronze alloy cu possible additions de precious metals pentru decorative elements. Preliminary assessment indicated că object was created folosind advanced metallurgical techniques for its presumed period, observes Radu.
Surface treatment și preservation state suggest că creators had sophisticated understanding despre metalworking și possibly the corrosion resistance. Decision was made să mark location comprehensively și să not attempt removal the object până când proper archaeological authorities could be consulted. Realized că discovery warranted professional archaeological investigation, explains Mihai. This was beyond scope to training dive. She had potential to be significant pentru Romanian historical understanding. Group surfaced după 2 hours de intensive investigation, convinced că had made discovery cu major archaeological importance. Photos și measurements would provide sufficient documentation pentru convincing authorities to authorize formal investigation. Era clear că had discovered something exceptional, summarizes Mihai. Object represented level the artistry și craftsmanship care was extraordinary pentru any historical period. Și its presence sub Vidraru Lake raised fundamental questions about history QA regions și civilizations care might have existed acolo centuries sau possibly millennia înainte de known historical records. Back pe shore, team began immediate planning pentru reporting discovery la appropriate cultural și archaeological authorities, realizing că normal scuba diving exercise had become chez de tet, unul dintre most significant archaeological discoveries in modern Romanian history. În zilele următoare descoperirii, Mihai și echipa sa au început procesul complex de documentare și analiză a fotografiilor și măsurătorilor realizate în timpul scufundărilor. Carmen a dezvoltat toate imaginile într-un laborator specializat din Cluj-Napoca, folosind tehnici avansate de procesare care permiteau evidențierea detaliilor greu vizibile în condițiile subacvatice normale. Când am văzut primele imagini dezvoltate la rezoluție maximă, povestește Carmen, am rămas fără cuvinte. Nivelul de detaliu al gravurilor era cu mult superior a ceea ce fusesem capabilă să observ sub apă. Every centimeter al suprafeței metalice era acoperit cu symbols, patterns și representations care demonstrau o măiestrie artistică extraordinară. Elena, care analizase samples de sediment collect din jurul obiectului, a făcut descoperte surprinzătoare în laboratorul de analysis din universitatea unde predava biologia. Composition sedimentului revealed presence de unusual mineral components care nu erau naturally occurring în zona lacului Vidraru. Aceste minerals suggested că object fusese buried in original location înainte de crearea lacului, possibly pentru many centuries. Cel mai fascinating aspect emerit din detailed examination al fotografiilor a fost recognition că gravurile seemed să tell a coherent story sau narrative. Andrei, cu knowledge său în archaeology, identificat patterns și sequences în artistic representations, care suggested că tableul era mai mult decât simple decorative art. Studying images in chronological order, de la stânga towards dreapta, observa Andrei, could detect what appeared to be historical progression. Early scenes showed human figures in primitive clothing și simple tools, while later representations depicted same figures, cue increasingly elaborate costumes și sophisticated implements. Radu analyzed geological context the discovery, she made connections between object's position și geographical features al original valley înainte de flooding. Original location corresponds la highest ground in former village center, exactly where important civic building sau temple would have been constructed. This wasn't random burial. Object was placed într-un position de maximum importance și visibility. Cristina researched historical records pentru any references la unusual artifacts sau discoveries in region before creation ale lacului Vidraru. In archives din County Historical Society, discovered mentions the ancient metal tablets found during valley survey work in 1959-1960, just before flooding began. Archive records mentioned că construction crews found several buried objects were in site preparation pentru dam construction, reports Cristina. However, most items were reportedly moved la unknown locations pentru safekeeping during flooding process. Our discovery might be unul dintre objects care wasn't successfully relocated, she remained in original position. Paul focused p linguistic analysis de what appeared to be textual inscriptions p engravings. Using magnified photos could identify recurring character patterns care suggested systematic writing system rather than random decorative marks. Some characters resembled known ancient scripts. Dar overall system appeared to be unique și previously undocumented.
Collaborative research session, organized by Mihai, brought together multiple perspectives pentru comprehensive initial assessment. Team compared their observations cu available information about known archaeological discoveries in Transylvania și surrounding regions, searching pentru connections sau similarities. Research revealed that similar artifacts had been discovered occasionally in various locations through Romania și neighboring countries, explains Mihai. However, none had been found in such remarkable state de preservation și none displayed această level de artistic sophistication și completeness. Detailed analysis, the artistic representations and engravings, revealed recurring themes și symbols care suggested specific cultural and religious beliefs, ale creators. Human figures were consistently depicted in relation to natural elements, sun, moon, water, mountains, suggesting nature-based spiritual beliefs. Religious ceremonial aspects, ale representations were clearly important, observes Christina. Scenes included ritual gatherings, offerings to natural forces, și celebrations care revolve around agricultural cycles. This suggested advanced agricultural society, cu complex social și religious organization. Animal representations included both familiar local species și creatures care appeared to be mythological. Wolves, bears, și stags were common, but there were also composite creatures cu characteristics de multiple animals, suggesting symbolic legendary significance in creators' cultural system. Mythological animals in engravings resembled creatures din Dacian legends și folklore, notes Paul. Specifically, there were representations similar to famous Dacian wolf-dragon symbols found by Trajan's column și in other Roman period depictions the Dacian culture. Geometric patterns showed mathematical precision that suggested advanced knowledge de geometry și mathematical principles. Patterns were symmetrical și based on complex geometric relationships that required sophisticated planning și execution. Mathematical precision in patterns indicated that creators possessed advanced technical knowledge beyond what was typical pentru suspected historical period, observes Radu. Level de geometric sophistication was comparable to achievements al known advanced ancient civilizations. Metallurgical analysis based on detailed photography suggested that object was created folosind techniques care were advanced pentru presumed period. Surface texture și coloration patterns indicated complex alloy composition și specialized treatment methods pentru durability și aesthetic appeal. Initial comparison cu known archaeological artifacts din region revealed that discovery was unique in several important respects. Size, artistic complexity, state de preservation, și subject matter all exceeded anything previously found in local historical record. Comprehensive preliminary analysis convinced entire team that discovery represented something exceptional in Romanian archaeological heritage, summarizes Mihai. Every aspect the object, artistic, technical, historical și cultural, suggested that creators possessed knowledge și capabilities care exceeded current understanding despre ancient civilizations in această region. Consensus reached by team was that discovery warranted immediate attention din professional archaeological community și că formal investigation should be organized as soon as possible pentru proper documentation și study in controlled laboratory conditions. Realize that responsibility pentru proper handling al discovery extended beyond our capabilities ca enthusiastic amateurs, reflects Mihai. Object deserved professional scientific attention care could unlock secrets about Romanian history that might reshape understanding despre civilization development în această regiune pentru thousands de years. La o săptămână după descoperire, Mihai a luat decizia crucială de a contacta autoritățile academice și arheologice competente pentru a raporta oficial finding-ul extraordinar din lacul Vidraru. Prima sa oprire a fost la Institutul de Arheologie Vasile Pârvan din Cluj-Napoca, unde l-a întâlnit pe profesor dr. Elena Mureșan, una dintre cele mai respectate specialiste în arheologia preromană din Transilvania. Când Mihai mi-a prezentat fotografiile și descrierea discovery-ului, povestește profesor Mureșan, am știut imediat că ne aflam în fața unei descoperiri cu potențial excepțional. Artistic quality și iconographic complexity ale gravurilor
Suggested că obiectul belonging la o civilizație cu achievements cultural significant pe care nu o cunoșteam din documentație existentă. Profesor Mureșan a organizat imediat o întâlnire cu echipa completă care făcuse discovery pentru a evalua credibilitatea finding-ului și pentru a determina next steps appropriate. Meeting included și profesor dr. Radu Popa de la Universitatea din București, specialist în metalurgia antică, și dr. Maria Popescu de la Muzeul Național de Istorie, expert în iconography și artistic interpretation. Preliminary examination, AL comprehensive photography și documentation provided by diving team era impressive pentru thoroughness și professional quality, observă profesor Popa. Era evident că team had approached discovery cu seriousness și care appropriate pentru potentially significant archaeological finding. Initial academic assessment confirmed suspicions că obiectul represented ceva extraordinary în contextul archaeological knowledge despre Transylvania Ancient. Artistic style, metallurgical techniques apparent in photos și iconographic elements all pointed către creator civilization, cu advanced capabilities potentially predating known historical records pentru region. Combination de artistic sophistication, technical execution și symbolic complexity suggested că creators possessed cultural achievements comparable cu best-known ancient civilizations din Europa, explains Dr. Popescu. However, specific characteristics AL artistic style și iconographic program were unique și didn't conform la any known archaeological tradition din region. Formal investigation proposal was developed collaborative by academic team in partnership with Original Discovery Group. Proposal outlined comprehensive archaeological examination, including professional underwater excavation, laboratory analysis de metallurgical composition, linguistic study de inscription elements, și historical context research pentru determination de object's age și cultural origin. Funding pentru investigation was secured prin combination de academic institution resources, cultural ministry support și EU Archaeological Preservation Funds. Investigation was classified ca Priority Cultural Heritage Emergency, given potential significance și vulnerability the object's underwater location. Understanding că discovery could represent breakthrough in Romanian archaeological knowledge made securing adequate funding și professional support relatively straightforward, reports Professor Mureșan. Academic community recognized că this was opportunity pentru major advance in understanding despre ancient civilization capabilities în nossa region. Professional diving team specialized in underwater archaeology was contracted pentru detailed examination și potential recovery de object in controlled conditions. Team included internationally recognized experts in subaquatic archaeological techniques cu experience in similar discoveries din Mediterranean și Northern European locations. Dr. Heinrich Zimmermann de la Universitatea din Heidelberg, renowned expert in ancient European metallurgy, accepted invitations to join investigation team after reviewing preliminary documentation. Photographs suggested metallurgical techniques care were exceptional pentru any historical period in Central Europe, warranted international collaboration pentru proper analysis și interpretation. Local authorities collaborated enthusiastically, Q academic investigation. Regional Cultural Preservation Office provided administrative support. She ensured that all legal requirements pentru archaeological activity were satisfied. Environmental protection agencies coordinated to ensure that investigation procedures wouldn't impact lake ecosystem. Cooperation between academic institutions, government agencies, și local community was exemplary, observes Professor Mureșan. Everyone recognized significance the discovery. She worked together pentru ensure that investigation could proceed with maximum efficiency și scientific rigor. Preparation pentru formal archaeological investigation took 6 weeks. She involved coordination de personnel, equipment și logistics pentru comprehensive underwater operation. Professional archaeological diving required specialized equipment pentru precise excavation, documentation și potential object recovery in controlled conditions. First phase, the professional investigation involved detailed underwater survey following advanced technology including sonar mapping, underwater photography Q professional lighting, și 3D documentation techniques care could provide complete spatial record de object și its context înainte de any disturbance pentru excavation.
Technological documentation revealed că object was indeed extraordinary in every measurable respect, reports Dr. Zimmerman. Size, artistic complexity, state de preservation, și apparent age all exceeded expectations based pe preliminary amateur documentation. Sonar survey revealed că metal plaque was partea unei larger buried structure care extended several meters in all directions underground lake bottom sediment. This discovery suggested că original finding was due visible portion de much larger archaeological complex. Realization că metal tablet was component the larger structure completely transformed scope the investigation, explains Professor Mureșan. Instead, the single artifact recovery were facing potential excavation the entire buried building sau ceremonial complex cu unknown dimensions și contents. Ground-penetrating radar adapted pentru underwater use indicated că buried structure had multiple chambers sau rooms și extended către o depth de approximately 5 meters below lake bottom. Architectural features suggested planned construction rather than natural formation sau simple burial. Evidence pointed către deliberate construction de substantial building sau complex, care had been carefully designed și built pentru important purpose, observes Dr. Zimmerman. This was not simple hiding place pentru valuable objects, but rather intentional creation de permanent structure pentru ceremonial, administrative, sau religious purposes. Archaeological team reached conclusion că discovery represented unul dintre most significant finds in Romanian archaeology the past century. Potential pentru advancing understanding despre ancient civilization capabilities in region justified comprehensive investigation regardless the costs so time requirements. Unanimous decision was proceed cu full archaeological excavation și recovery operation, summarizes Professor Mureșan. Discovery merited maximum scientific attention și represented opportunity pentru breakthrough in understanding despre cultural development in ancient Transylvania, care might reshape historical knowledge pentru entire Central European region. Investigation was scheduled to begin in early septembrie 2023, cu estimated timeline de 6 months pentru complete excavation, recovery și initial laboratory analysis de all discovered materials și artifacts. Pe data de 5 septembrie 2023, cea mai ambițioasă operațiune arheologică subacvatică din istoria României a început oficial la lacul Vidraru. O echipă de 30 de specialiști din 6 țări europene a stabilit o adevărată bază de cercetare pe malul lacului, echipată cu cele mai avansate tehnologii disponibile pentru arheologia subacvatică. Mihai și echipa sa originală au rămas parte integră a proiectului, servind ca ghizi locali și consultanți pentru aspectele practice ale explorării subacvatice în zonă. Prima săptămână a fost dedicată pregătirii infrastructurii și testării echipamentelor. O platformă plutitoare stabilă a fost ancorată deasupra sitului arheologic, dotată cu sisteme de suport vital pentru scafandri, echipament de comunicații subacvatice avansate și facilitate pentru procesarea preliminară a artefactelor descoperite. Un laborator portabil a fost instalat pe mal pentru analize imediate. Scale de organizare era impresive, observă Mihai. Seeing international team de experts working together pentru investigating discovery care started cu simple training dive made realizat că impactul of finding was much greater than initially imagined. Profesor Dr. Ingrid Larsson din Suedia, specialist în arheologia subacvatică și lider al echipei internaționale, a coordonat primul descent către complexul buried. Preliminary exploration confirmed că ne aflam în fața unei structuri arhitecturale complete, carefully designed și constructed cu advanced engineering techniques pentru perioada sa istorică. Primul obiectiv a fost careful excavation în jurul plăcii metalice originale discovered de Mihai pentru a understand its relationship cu larger buried structure. Sediment removal revealed că metal tablet era incorporated într-un stone construction care formed entrance sau facade unui substantial building. Metal plaque functioned ca a commemorative marker sau inscription pentru identifying purpose sau builders ale complex, explains Professor Larsson. Position și artistic program suggest că era display intended să communicate important information către visitors sau users ale facility. Pe măsură ce excavation continued, dimensiunile complete ale buried complex become apparent și absolutely astonishing. Structure extended pentru over 40 meters in length, 20 meters in width,
She included multiple chambers arranged într-un carefully planned architectural program. Dr. Jean-Pierre Dubois din Franța, expert in ancient architecture, mapped structural layout. She identified functional areas within complex architecture, demonstrated sophisticated understanding despre space organization, traffic flow. She specialized room functions. This era building designed by advanced civilization pentru complex institutional sau ceremonial purposes. Cele mai spectacular discoveries came when team gained access către main chambers al complex. Instead, the empty rooms sau simple storage areas, chambers contained extensive collections of artifacts, artistic objects. She archived materials care had been preserved in remarkable condition by underwater environment. Preservation state was extraordinary, reports Dr. Maria Santos din Spania, conservation specialist. Absence de oxygen va stable temperature conditions created perfect environment pentru long-term preservation de organic materials care normally would have deteriorated centuries ago. Primary chamber contained what appeared to be administrative sau ceremonial center cu stone tables, carved chairs, și wall decorations, care included both artistic representations și textual inscriptions in same script system, observed pe original metal plaque. Archive chamber contained hundreds de smaller metal tablets, wooden documents with texto-inscripții, și artifact collections carefully organized in storage systems, observes Professor Mureșan. This was clearly administrative center pentru advanced civilization, cu sophisticated record-keeping systems și bureaucratic organization. Most astonishing discovery era a chamber care contained technological artifacts, care seems to be tools, instruments, și mechanical devices whose purposes were not immediately obvious. Metallurgical analysis revealed that many objects were made in advanced alloys. She demonstrated manufacturing techniques care exceeded current understanding despre ancient technological capabilities. Technological artifacts included precision measuring instruments, complex mechanical devices, și tools pentru working cu materials in ways that suggest scientific understanding advanced pentru any known ancient civilization in Central Europe, reports Dr. Zimmermann. Religious sau ceremonial chamber contained artistic treasures care were breathtaking in beauty și sophistication, sculptures, decorated vessels, jewelry, și liturgical objects all demonstrated artistic achievements care rivaled best-known examples in ancient Mediterranean civilizations. Artistic quality și iconographic sophistication exceeded anything previously known in region, observes Dr. Popescu. Creators possessed aesthetic sensibilities și technical skills care indicate advanced cultural development și probable contact cu other advanced civilizations. Linguistic analysis, the extensive textual materials found throughout complex provided fascinating insights into language și writing system to creators. Dr. Margaret Thompson din Oxford University, called ca specialist in ancient languages, made preliminary progress in deciphering inscription system. Writing system combined alphabetic și symbolic elements într-un sophisticated manner care suggest highly developed literacy și literary culture, reports Dr. Thompson. Preliminary translations indicate complex administrative records, historical chronicles, și possibly scientific sau technical manuals. Carbon dating the organic materials found in complex provided shocking results care challenged fundamental assumptions despre timeline de civilization development in region. Professor Dr. Andreas Müller din Germania, specialist in archaeological dating, confirmed that materials dated către approximately 800 years ago, suggesting that complex was created during Iron Age period but cu technological achievements care exceeded cunoscut capabilities pentru that era. Dating results plots complex in periodo when region was supposed to be inhabited by primitive tribal societies, observes Professor Müller. However, evidence in archaeological materials suggests creators possessed knowledge și capabilities closer la Roman, sau even later medieval standards de technological achievement. Comprehensive documentation de discoveries required construction de specialized preservation facilities pentru processing și studying hundreds de artifacts și textual materials. Each object needed individual conservation treatment
și detailed study pentru understanding its function și significance within broader context de complex. Magnitude the discoveries exceeded capacity pentru immediate processing, explains Professor Larson. Decided to establish permanent research facility pe site pentru multi-year study program, care could properly investigate toate aspects ale discovery și its implications pentru understanding ancient civilization development in Transylvania. By end the first month, team had discovered evidence pentru advanced civilization, care challenged established historical narratives about region, și demonstrated că ancient peoples din area possessed knowledge, va technological capabilities care were centuries ahead the previously assumed timelines. După 3 luni de excavare intensivă și analiză preliminară, echipa internațională de arheologi a început să întrevadă contururile unei civilizații care depășea cu mult tot ceea ce se știa despre perioada antică în Transilvania. Descifratul progresiv al inscripțiilor de către Dr. Thompson a revelat o istorie care părea să fie ieșită dintr-o legendă, dar care era confirmată de evidențele materiale concrete din complex. Primele texte decifrate ne-au dezvăluit că ne aflam în fața arhivelor unei civilizații care se numeau pe ei înșiși Dacogheții Luminii. Poporul luminii din Dacia, explică Dr. Thompson. Aceștia se considerau păstrătorii unei înțelepciuni străvechi care fusese transmisă prin generații de la vremuri foarte îndepărtate, posibil chiar de la urmașii direcți ai dacilor lui Burebista. Cronologiile descoperite în Archive Chambers sugestau că această civilizație prosperase în zona Argeșului timp de peste 5 secole, din aproximativ secolul VIII încrâs până în secolul III încrâs, când din motive necunoscute s-au retras și au ascuns integral complexul pentru generațiile viitoare. Dr. Zimmerman's analysis of technological artifacts revealed knowledge care era cu adevărat uimitor pentru epoca respectivă. Am găsit instrumente pentru măsurători astronomice cu o precizie care rivaliza cu instrumentele moderne, devices pentru purificarea metalelor care foloseau principles chemistry avansate, și chiar ceea ce pare să fie components pentru early mechanical computation devices. Cea mai fascinantă discover a fost o bibliotecă completă de metal tablets, care conținea ceea ce părea să fie o enciclopedic de cunoștințe științifice și tehnologice. Subjects covered included advanced mathematics, astronomy, metallurgy, medicine, agriculture, și chiar theoretical discussions about nature universe, care resembled later Greek philosophical writings. Intellectual achievements evident in archive materials demonstrated că civilization possessed knowledge comparable to best achievements in ancient Mediterranean cultures, observes Professor Mureșan. However, timeline puts assessed achievements centuries earlier than similar developments in better-known ancient civilizations. Religious and ceremonial artifacts provided insights into a complex spiritual system, care combined nature worship cu sophisticated astronomical observations și mathematical calculations. Calendar systems found in texts were remarkably accurate, și ceremonial objects demonstrated understanding about celestial mechanics care required centuries de careful observation și record keeping. Spiritual system was based p understanding că natural world operated according la mathematical principles care could be discovered și used pentru practical benefit, explains Dr. Popescu. This was early formed the scientific thinking combined cu religious reverence pentru natural forces și cosmic order. Our most intriguing aspect era evidence pentru extensive trade connections și cultural exchange cu civilizations across Europe și possibly beyond. Artifacts included materials from Mediterranean regions, northern European areas, și even items care appeared to be from Asia, suggesting trade networks care spanned known ancient world. Trade goods included precious stones from Alps, amber from Baltic regions, metals in various European locations, și spices, so other products care indicated contact cu cultures thousands de kilometers away, reports Professor Larson. This level de international commerce was unprecedented pentru Central European cultures in this early period. Archives contained detailed records de diplomatic relationships cu contemporary civilizations, including trade agreements, cultural exchange programs, și even technical collaboration pentru large engineering projects. These documents revealed că Dacoghetii Luminii were not isolated primitive people,
dar rather active participants in ancient international community. Diplomatic records revealed că civilization had formal relationships cu Greek city-states, Celtic tribes, Scythian kingdoms, și even in direct contact cu Roman Republic prin intermediary populations, notes Dr. Thompson. Level the international engagement was sophisticated, she indicates highly developed political și economic institutions. Technical documents described advanced agricultural techniques care enabled support pentru large population in region care previously was thought to be sparsely inhabited. Irrigation systems, crop rotation methods, și food preservation techniques all demonstrated knowledge care wouldn't be rediscovered in Europe până la medieval period. Agricultural innovations included selective breeding programs pentru crops și livestock, sophisticated water management pentru large-scale farming, și preservation techniques, care permitted large surplus production și long-distance trade in agricultural products, explains Professor Miller. Medical texts demonstrated knowledge to human anatomy, disease treatment, și surgical procedures, care was remarkably advanced. Surgical instruments found in complex were precision tools comparable to modern medical equipment in design și functionality. Medical knowledge included detailed understanding despre circulatory system, disease transmission, pharmaceutical preparation, și surgical techniques pentru treating various injuries și illnesses, observes Dr. Santos. Knowledge level was comparable to best medical practices in later Roman sau medieval periods. Most mysterious aspect era explanations pentru civilization's sudden disappearance și deliberate concealment ale complex. Final entries in archives described approaching darkness și decisions to preserve knowledge pentru those who will come after quando light returns către land. Final period documents suggest that civilization faced existential threat, possibly invasion, climate disaster, so political upheaval, care forced them to abandon homeland și hide toate cultural achievements pentru future generations, summarizes Dr. Thompson. Archaeological evidence supported această narrative. Complex showed signs of careful systematic concealment rather than hasty abandonment. Everything was organized și protected pentru long-term preservation, suggesting că concealment was planned și executed cu hope pentru eventual rediscovery. Evidence indicates that civilization didn't disappear through conquest sau disaster, but rather made conscious decisions to preserve cultural achievements prin hiding pentru future generations care would be capable de understanding și appreciating their knowledge, concludes Professor Mureșan. Discovery revealed that Romania possessed ancient heritage care was far more advanced și sophisticated than previously imagined. Implications pentru understanding European ancient history erano profound și would require major revision de existing historical narratives about civilization development in Central Europe. La 6 luni după începutul excavărilor oficiale, vestea despre descoperirea extraordinară din lacul Vidraru se răspândise în întreaga comunitate științifică mondială, provocând un adevărat cutremur în mediul academic internațional. Primele publicații științifice în Journal of European Archaeology și Antiquity au fost urmate de invitații la conferințe în toate capitalele academice ale lumii, iar România s-a găsit brusc în centrul atenției mondiale pentru patrimoniul său arheologic. Profesor Sir David Blackwood de la British Museum, unul dintre cei mai influenți arheologi europeni, a sosit personal la Vidraru pentru a studia descoperirile. În 50 de ani de carieră în arheologie, nu am văzut niciodată evidențe atât de convingătoare pentru existența unei civilizații avansate complet necunoscute în Europa Centrală, a declarat el într-o conferință de presă. Această descoperire va rescrie fundamental capitole din istoria europeană antică. Harvard University a propus crearea unui program de cercetare comună și a oferit finanțare de 5 milioane de dolari pentru studiul sistematic al complexului pe următorii 10 ani. Profesor Dr. Robert Chen, directorul Departamentului de Arheologie Antică de la Harvard, a explicat: combinația de tehnologie avansată, realizări culturale sofisticate și conservare fără precedent face această descoperire relevantă pentru înțelegerea dezvoltării civilizațiilor antice la nivel global. UNESCO a anunțat includerea imediată a complexului pe lista patrimoniului mondial al umanității, într-o procedură accelerată, dată fiind semnificația excepțională a descoperirii. Dr. Marie-Claire Dubois,
directorul Departamentului pentru Patrimoniul Cultural Mondial, a declarat: descoperirea îndeplinește toate criteriile pentru statutul de patrimoniu mondial și reprezintă o mărturie unică a realizărilor unei civilizații dispărute cu implicații pentru înțelegerea întregii dezvoltări preistorice europene. Uniunea Europeană a desemnat complexul ca sit arheologic prioritar și a alocat 20 de milioane de euro pentru următorul deceniu de cercetare și conservare. Finanțarea adițională din partea fundațiilor private și a guvernelor naționale din întreaga lume a asigurat că studiul va continua pentru următoarele generații. Recunoașterea internațională a transformat România într-un centru major pentru cercetarea preistorică și a deschis oportunități fără precedent pentru colaborarea științifică, observă profesor Mureșan. Universitatea Oxford a organizat primul simpozium internațional dedicat civilizației Daco-Gheții Luminii, cu participarea a peste 200 de specialiști din 35 de țări. Profesor Dr. Margaret Thompson, organizatorul simpoziumului, a remarcat: nivelul de interes și participare la acest eveniment demonstrează că descoperirea română a captat imaginația științifică mondială și reprezintă o schimbare fundamentală în înțelegerea capacităților preistorice europene. Muzeul Louvre din Paris a propus o expoziție specială cu principalele descoperiri, iar Vatican Museums și-a exprimat interesul pentru studierea aspectelor religioase și ceremoniale ale găsirilor. Solicitări de colaborare au venit din Japonia, Australia, China și chiar din Peru, unde specialiștii în civilizații antice au găsit paralele surprinzătoare cu propriile descoperiri arheologice. Theoretical implications au început să influențeze academic thinking în multiple domenii. Istoricii au început să reconsidere modelele despre dezvoltarea civilizațiilor europene. Lingviștii au reexaminat teorii despre familiile de limbi antice, iar antropologii au revizuit înțelegerea despre complexitatea socială în societățile preistorice. Profesor dr. Hans Müller de la Max Planck Institute pentru Evolutionary Anthropology a publicat o analiză teoretică care sugerează că descoperirea indică existența unui missing link între civilizațiile mediteraneene și nordice, cu implicații majore pentru înțelegerea dezvoltării culturale în Europa antică. Această descoperire completează o lacună semnificativă în cunoașterea noastră și oferă evidențe pentru sofisticarea culturală care a unit multiple tradiții europene preistorice, explică profesor Meller. Realizările tehnologice și culturale demonstrate că dezvoltarea civilizațiilor nu a fost un proces liniar de la sud la nord, ci a inclus centre independente de inovație în toate regiunile Europei. National Geographic Society a declarat descoperirea Archaeological Discovery of the Century și s-a angajat să producă o serie documentară comprehensivă despre găsiri și implicațiile lor. Această descoperire schimbă fundamental înțelegerea despre capacitățile civilizațiilor europene antice și demonstrează că dezvoltarea tehnologică în timpurile preistorice a fost mult mai răspândită decât se credea anterior, a declarat președintele societății. Cercetătorii din multiple țări au început să reexamineze propriile descoperiri arheologice în lumina noilor informații din vidraru. Situri din Germania, Polonia, Ungaria și Bulgaria au fost reinvestigate cu noi perspective, ducând la reinterpretarea unei multitudini de artefacte care anterior fuseseră considerate primitive sau de importanță locală. Technology transfer evident în artefacte are implicații pentru înțelegerea rutelor comerciale antice și a mecanismelor de schimb cultural. Economiștii specializați în istorie au început să dezvolte noi modele pentru economia europeană preistorică, bazate pe evidențe pentru manufacturing avansat și comerț pe distanțe lungi vizibile în complex. Instituțiile educaționale au început să încorporeze descoperirile în curiculumurile pentru arheologie, istorie și antropologie. Manualele sunt în curs de revizuire pentru a include noile informații, iar programele academice dezvoltă cursuri specializate pentru studiul acestei civilizații remarcabile. Media coverage worldwide a adus României atenție pozitivă și recunoaștere fără precedent pentru patrimoniul cultural și semnificația arheologică. Ziarele majore, rețelele de televiziune și platformele media online au prezentat extensiv coverage despre descoperire și implicațiile sale. Industria turismului din România a început să dezvolte planuri pentru turismul cultural, sustenabil, care să permită accesul public la descoperire protejând în același timp integritatea site-ului.
Programe de turism specializat pentru turiștii academici și culturali sunt în curs de planificare în coordonare cu eforturile de conservare. Programele internaționale de schimb studențesc au fost propuse pentru a permite studenților din multiple țări să participe la cercetarea în curs, oferind oportunități educaționale, contribuind în același timp la investigația științifică. Parteneriatele universitare au fost stabilite pentru a facilita cercetarea colaborativă și împărtășirea cunoștințelor. Publicații științifice despre descoperire au apărut în toate jurnalele arheologice majore, publicațiile de lingvistică și periodicele istorice. Conferințele academice din multiple țări au prezentat sesiuni speciale dedicate discutării găsirilor și implicațiilor lor teoretice. Guvernul român a primit sprijin internațional crescut pentru arheologie și conservarea patrimoniului, cu finanțare dedicată pentru protecția site-ului, continuarea cercetării și colaborarea internațională. Ministerul Culturii din România a înființat un departament special pentru gestionarea aspectelor internaționale ale cercetării și colaborării. La sfârșitul primului an după anunțul public, era clar că descoperirea făcută de Mihai și echipa sa devenise unul dintre cele mai semnificative evenimente arheologice din istoria europeană recentă, cu implicații de durată pentru înțelegerea științifică și aprecierea culturală a civilizațiilor europene antice. Pe măsură ce cercetările au progresat în al doilea an al investigațiilor, echipa internațională de specialiști a început să descopere aspecte ale civilizației Daco-Geti Luminii, care erau cu adevărat revoluționare pentru înțelegerea capacităților tehnologice antice. Dr. Zimmerman, specializat în metalurgia antică, a făcut progrese remarcabile în analizarea instrumentelor și echipamentelor descoperite în workshopurile complexului subacvatic. Ceea ce am descoperit despre capacitățile tehnologice ale acestei civilizații depășește tot ceea ce știam despre posibilitățile tehnologice din Europa antică, explică dr. Zimmerman. Au dezvoltat aliaje metalice cu proprietăți superioare oțelului modern, au creat instrumente de precizie care rivaliza cu echipamentele contemporane și au înțeles principii ale ingineriei care nu au fost redescoperite în Europa până în Renaștere. Una dintre cele mai uimitoare descoperiri a fost un workshop complet echipat pentru producția de instrumente optice avansate. Dr. Catherine Wells de la Cambridge University, specialist în istoria științei antice, a studiat lentilele și componentele optice găsite în această zonă a complexului. Au descoperit și perfecționat tehnici pentru șlefuirea lentilelor care permiteau crearea telescoapelor și microscopelor rudimentare, cu secole înainte ca aceste tehnologii să fie dezvoltate oficial în Europa, raportează Dr. Wells. Calitatea optică a lentilelor pe care le-au produs era comparabilă cu instrumentele din secolul XVII. În biblioteca tehnologică a complexului, Dr. Thompson a decifrat manuale detaliate pentru construcția de mașini complexe, inclusiv sisteme de irigație automatizate, molile pentru prelucrarea cerealelor acționate de forța apei și chiar planuri pentru ceea ce părea să fie flying machines primitive bazate pe principiul de lift dinamic. Textele tehnice demonstrează o înțelegere profundă a principiilor mecanice, hidraulice și chiar aerodinamice, observă Dr. Thompson. Majoritatea acestor concepte nu au fost redescoperite în Europa până la sfârșitul perioadei medievale sau începutul Renașterii. Profesor Dr. Elena Vasquez de la Universitatea de Madrid, cheamată să studieze aspectele medicale ale civilizației, a găsit evidență pentru practici medicale care erau extraordinar de avansate pentru epoca respectivă. Archives Medical conțineau descrieri detaliate ale sistemului circulator, diagramele acurate ale anatomiei umane și chiar proceduri chirurgicale complexe cu instrumente specializate. Cunoștințele medicale includeau understanding despre circulația sângelui, transmiterea bolilor, prepararea farmaceutică avansată și tehnici chirurgicale pentru tratarea varios răniri și afecțiuni, explică dr. Vasquez. Nivelul cunoașterii era comparabil cu cele mai bune practici medicale din perioada romană tardivă sau chiar medievală. Cel mai fascinant aspect a fost descoperirea unei camere de calcul care conținea ceea ce părea să fie early computing devices, mecanisme complexe cu roți dințate, sisteme de numerotare avansate și tabele de calcul pentru rezolvarea problemelor matematice complexe. Dr. Alan Morrison de la MIT, specialist în istoria computerelor și matematicii, a studiat aceste devices și a rămas uimit de sofisticarea lor.
Aceste mecanisme demonstrate understanding despre gear ratios, mechanical computation și chiar primitive forms de programmable calculation sunt cu secole în advance față de Antikythera mechanism și reprezent cel mai timpuriu evidence pentru mechanical computation în Europa. Agricultural innovations discovered în complex erau la fel de impressive. Dr. Hans Schmidt de la Agricultural University din Germania a studiat seed samples preserve în storage chambers și a găsit evidence pentru selective breeding programs care aveau developat crop varieties cu yield superior și resistance la diseases. Agricultural techniques includeau crop rotation sophisticated, water management pentru large-scale farming, pest control methods și preservation techniques, care permiteau large surplus production și long-distance trade în agricultural products, explains Dr. Schmidt. Innovationurile erau centuries ahead de agricultural developments în restul Europei. Astronomical knowledge demonstrate in observatories din complex era la fel de remarkable. Dr. Sarah Johnson de la Royal Observatory din Greenwich a studiat instrumentele astronomice și calculation tables găsite în dedicated observation chambers. Astronomical instruments includeau precision angle measurement devices, star charts cu accuracy extraordinary, și calendar systems care were remarkably precise in calculating celestial events, raportează Dr. Johnson. Understanding-ul lor despre celestial mechanics era comparable cu achievements ale ancient Greek astronomers, dar development independent și possibly anterior. Most intriguing discovery era evidence pentru understanding despre chemistry și early forms de experimental science. Laboratory chambers conțineau distillation apparatus, chemical analysis tools și extensive records despre properties, various substances și compounds. Profesor Dr. Giovanni Rossi de la University din Florence, specialist în istoria chemistry, a analyzed equipment și notes found în aceste laboratories. Demonstrational knowledge despre chemical reactions, purification processes și even primitive forms de quantitative analysis care nu appeared in European science până la medieval alchemy period. Construction techniques evident în complex itself reprezentau engineering achievements care were remarkable pentru any historical period. Dr. Maria González din Spain, structural engineer specializată în ancient construction, a studied foundation systems, load distribution methods, și architectural innovations. Engineering principles evident in construction demonstrate understanding despre structural mechanics, load-bearing calculations și waterproofing techniques care were extraordinarily advanced pentru presumed time period, observă Dr. González. Energy systems discovered throughout complex included early forms de renewable energy, water wheels pentru mechanical power, wind capture systems pentru ventilation, și even rudimentary solar heating pentru buildings. Dr. Thomas Anderson de la Technical University din Denmark, renewable energy specialist, a studied aceste systems și found them remarkably efficient și sustainable. Energy systems demonstrate understanding despre renewable resource management și sustainable technology, care was centuries ahead de similar developments în restul Europei. Scientific method evident in research notes și experimental records showed systematic approach către investigation și knowledge development, care resembled modern scientific methodology. Research practices include a controlled experimentation, systematic observation, quantitative measurement, și peer review processes, notes Dr. Morrison. Acestea represent earliest known evidence pentru scientific method in Central European context. By end the second year, accumulated evidence confirmed că Dacogeti Lumini possessed technological capabilities și scientific knowledge care exceeded anything previously known about ancient European civilizations și represent unique achievement in human cultural development. Every aspect of technical achievement, metallurgy, optics, medicine, engineering, astronomy, agriculture, demonstrate level de advancement care was centuries sau even millennia ahead the recognized timeline pentru technological development în Europa, summarizes Profesor Mureșan. În al treilea an de cercetare intensivă, echipa internațională s-a concentrat asupra celui mai mare mister al civilizației, Dacogeti Lumini, dispariția lor aparent voluntară și sistematică din istoria cunoscută. Dr. Thomson, care făcuse progrese substanțiale în deciphermentul sistemului de scriere,
A tradus documentele finale din arhive care descriau în detaliu procesul prin care această civilizație și-a ascuns integral moștenirea culturală. Documentele finale din perioadele târzii ale civilizației descriu o profeție sau predicție că va veni o epocă de întuneric în care cunoașterea avansată va fi folosită pentru distrugere în loc de progres, explică dr. Thompson. Înțelepții civilizației au luat decizia deliberată să ascundă toate realizările lor tehnologice și culturale pentru a preveni utilizarea greșită de către cei care nu erau pregătiți pentru această înțelepciune. Profesor dr. Radu Florescu de la Universitatea din București, expert în istoria dacilor și în folclorul românesc, a făcut connections fascinante între textele descifrate și legendele tradiționale din zona Argeșului și a munților Carpați. Folclorul local din această zonă conține povești transmise din generație în generație despre oamenii luminii care trăiau în munți și care posedau cunoștințe magice, observă profesor Florescu. Aceste povești, considerate până acum simple legende, par să fie memories culturale distorted ale contactului cu această civilizație avansată. Legendele locale mentioned specific locații în munții Retezat, munții Parâng și în zona lacului Vidraru, unde oamenii luminii ar fi ascuns comori de înțelepciune, care vor fi redescoperite când lumea va fi gata să le primească. Aceste povești corresponded remarkable cu location-urile menționat în documentele finale din complex. Dr. Mircea Popescu, etnolog și specialist în tradiții orale românești, a colectat și analizat dozens de povești și legende din communities din întreg Argeșul care făceau referire la această civilizație misterioasă. Constant themes în aceste povești include underground cities full de treasure și knowledge, magical objects care could control natural forces și prophesy că descendants ale acestor ancient people vor return someday pentru a share cunoașterea lor cu world, raportează dr. Popescu. Most intriguing aspect era că multe dintre technological achievements described in legends correspondent exactly cu discoveries făcute în complex. Povești despre metal care never rusts, stones care shine in darkness și instruments care can see far distances, all matched artifacts found in underwater site. Archaeological surveys in locations menționate in both legends și ancient texts au begun să yield remarkable results. Dr. Larson organized expeditions către multe sites în Carpați unde geological surveys indicated possible buried structures sau chambers. Initial surveys in 3 locations în munții Retezat au detected underground anomalies care strongly suggest presence de built structures buried sub centuries de sediment și vegetation, raportează profesor Larson. Ground-penetrating radar shows architectural features similar to those found in Vidraru complex. Connection între Dacogetii Luminii și known Dacian civilization era subject de intense investigation. Profesor dr. Sorin Olteanu de la Institutul de Arheologie din București, leading expert pe Dacian history, a studied cultural și artistic elements found in complex pentru relationships cu known Dacian traditions. Artistic style și cultural symbols show clear evolutionary relationship cu known Dacian artistic traditions, but represent much earlier și more sophisticated phase de development, explains Professor Olteanu. Suggest că Dacogetii Luminii were ancestors sau early representatives al cultural tradition care eventually became historically known Dacian civilization. Linguistic analysis revealed că writing system used by Dacogetii Luminii showed structural similarities to reconstructed Proto-Dacian language, but to many advanced features care suggest literary și scholarly development over centuries. Language development patterns suggest că Dacogetii Luminii represented peak cultural achievement ale Dacian linguistic și cultural tradition, possibly representing Golden Age care occurred centuries before classical Dacian period known din Roman sources, observes Dr. Thompson. Religious și ceremonial practices evident in complex showed sophisticated nature worship, combined cu astronomical observation și mathematical understanding care resonated cu known elements din later Dacian spiritual traditions. Spiritual system combined reverence pentru natural forces cu scientific understanding despre cosmic order, într-un way că anticipată later developments in both Dacian religion și early European natural philosophy, explains Dr. Popescu.
Historical records suggest că final phase de civilization involved systematic training de selected individuals din surrounding populations and basic forms al advanced knowledge, pentru ensuring că some understanding would survive concealment period. Final documents describe programs pentru training local population leaders in agricultural techniques, basic metallurgy, și medical knowledge care would provide foundation pentru future cultural development, notes Dr. Thompson. Evidence suggested că concealment wasn't complete abandonment, but rather transition către hidden existence cu continued monitoring the outside world și occasional intervention pentru guiding cultural development pentru worthy individuals sau communities. Archaeological evidence in multiple sites suggest că representatives ale civilization continued to live in hidden locations și să provide guidance pentru local populations over centuries, gradually integrating cu local communities când appropriate opportunities arose, observes Professor Florescu. DNA analysis de skeletal remains found in complex showed genetic patterns care were consistent cu modern Romanian populations, supporting theory că Dacogheti Lumini were ancestors de contemporary Romanians rather than external civilization. Genetic evidence confirms că această civilizație era indigenous pentru region și că modern Romanians carry genetic heritage ale acestei remarkable ancient culture, reports Professor Meller. Discovery had profound implications pentru Romanian national identity și cultural heritage. Evidence suggested că Romania possesses ancient cultural roots care were far more sophisticated și advanced than previously imagined, cu contributions pentru European cultural development care predated known historical records. Revelation că ancestors de modern Romanians achieved such remarkable cultural și technological heights provide new foundation pentru understanding Romanian contribution către European civilization și human cultural development in general, concludes Professor Mureșan. Final mystery remained about whether other concealed sites exist in Romania sau neighboring regions, și whether advanced knowledge preserved in these locations might still be discovered in future in circumstances similar cu accidental discovery made by Mihai și his team în lacul Vidraru. La 3 ani de la descoperirea accidentală făcută de Mihai Dumitrescu în timpul unei simple sesiuni de antrenament, România se transformase radical din punct de vedere al poziției sale în comunitatea arheologică și științifică mondială. Ceea ce începuse ca o explorare de rutină a fundului lacului se transformase în cel mai important proiect de cercetare interdisciplinară din istoria arheologiei europene, cu repercusiuni care depășeau cu mult granițele naționale. Complexul din lacul Vidraru devenise oficial Parcul Arheologic Internațional Dacogheti Lumini, primul sit de acest tip din Europa care primise funding direct de la UNESCO, Uniunea Europeană și consorțiul de universități din 12 țări pentru cercetare și conservare pe termen lung. Infrastructura creată în jurul site-ului includea laboratoare de cercetare ultramoderne, facilități pentru conservarea in situ și un centru de cercetare subacvatică care atragea specialiști din întreaga lume. Orașul Pitești și regiunea Argeș în ansamblu se transformaseră într-un centru internațional de research, cu hoteluri specializate pentru academic turism, conference facilities de nivel mondial, și un muzeu revoluționar care expunea principalele artefacte descoperite în complex, folosind tehnologii de realitate virtuală și augmentată pentru a permite vizitatorilor să experimenteze civilizația Dacogheti Lumini într-un mod imersiv. Mihai Dumitrescu, discoverer original, devenise director onorific al Institutului Internațional pentru Studii Dacoghetice, o instituție de cercetare newly established care atragea scholars și studenți din întreaga lume. Niciodată nu mi-am imaginat că o simplă scufundare de antrenament ar putea să contribuie atât de mult la knowledge despre trecutul nostru național și european, reflectează el într-un recent interviu pentru National Geographic. Research findings continuau să revoluționeze understanding despre ancient European civilizations. Translation work condus de Dr. Thompson had successfully deciphered peste 80% din writing systemul civilizației, revelând texts care descriau nu doar achievements tehnologice și culturale, dar și detailed accounts despre relationships cu alte civilizații din antichitate care nu erau previously documented in historical records. Translation work has revealed că Dacogheti Lumini maintained formal diplomatic relationships cu civilizations din India, China,
și chiar cu populations din Americas, prin ancient trade routes care connected entire ancient world într-un global network care was much more extensive than previously imagined, raportează Dr. Thompson. International collaboration programs expandiseră exponențial. Oxford Vidraru Research Partnership established permanent research facilities in Romania. Harvard Romania Archaeological Institute offered dual degree programs și Sorbonne Cluj Advanced Studies Center dedicase entire departments către continuing study despre ancient Daco-Getic civilization și connection său cu development de European culture. European Union designated complexul ca Priority Cultural Heritage Site și allocated additional 50 million euros pentru next decade de research și conservation. Additional funding din private foundations și national governments worldwide ensured că study would continue pentru multiple generations. Technology developed pentru conservation și analysis de Vidraru artifacts has been adopted by archaeological projects worldwide. Romanian researchers au devenit leading experts in underwater archaeological techniques, advanced conservation methods, și digital documentation technologies care preserve ancient materials while extracting maximum scientific information. Educational impact has been profound și transformative. Romanian universities au developed specialized programs in Daco-Getic studies, care attract international students din toate continentele, și primary și secondary schools din multiple countries include study despre această civilizație în history curricula. Educational materials developed in Romania sunt used in classrooms across Europe și America pentru teaching about ancient civilizations și archaeological methodology. Cultural impact extended far beyond academia. Artistic communities worldwide have found inspiration in ancient art styles discovered in complex. Literary authors have created works based pe translated historical accounts și scientific discoveries, și musical composers au adapted ancient ceremonial music preserved and complex pentru modern symphonic performances. Discovery has enriched not just scientific knowledge but also contemporary cultural expression in ways că continuă să surprise și să inspire, observes Dr. Popescu. Care-coordinated cultural interpretation studies. Ancient aesthetic principles și philosophical concepts have found new life in contemporary artistic movements worldwide. Tourism infrastructure developed around site represents model pentru sustainable cultural tourism globally. Visitor programs balance public access cu site protection și educational components ensure că tourists gain meaningful understanding despre discovery și its significance. Annual visitors number over 400,000, cu substantial proportion being international, cultural tourists who contribute significantly către local economy. Research methodology developed pentru Vidraru project has been adopted by archaeological projects in multiple countries worldwide. Romanian archaeologists have become consultants pentru similar underwater discoveries in Italy, Greece, Turkey și Egypt, sharing expertise developed through intensive work cu această remarkable site. Scientific publications resulting din research continue to appear in leading international journals. Over 300 peer-reviewed articles, 25 books, și numerous conference presentations have established Daco-Getic studies, ca recognized major field within European archaeology și ancient civilization studies. Long-term research plans extend pentru next 30 years, cu systematic exploration de additional suspected sites throughout Carpați. Continued linguistic work pentru complete translation de all inscriptions și interdisciplinary studies care integrate archaeological findings cu climate data, genetic studies și comparative analysis cu other ancient European civilizations. International recognition has transformed Romania into major contributor către global archaeological research. Romanian expertise este sought pentru consulting pe major projects in Mediterranean, Middle East și Northern Europe, establishing Romania ca respected leader in advanced archaeological techniques și ancient civilization studies. Mihai continues să serve ca inspirational figure și frequently speaks la international conferences despre importance de following scientific curiosity și maintaining open mind când exploring natural environment. Experience taught me că cel mai important discoveries in life come când you least expect them. El often tells audiences, simple training dive became journey într-un past care none de us imagined existed. Looking toward future,
Discovery continues to generate new questions și research opportunities. Each discovery raises new possibilities pentru understanding, ensuring că scientific work will continue pentru many decades și că România will remain la center de international archaeological research și ancient civilization studies. Legacy-ul acestei remarkable discovery extends far beyond scientific advancement către demonstration că România possesses cultural heritage de world-class importance și că Romanian scholars can contribute la highest levels de international academic collaboration. Discovery făcută by unul instructor de scufundări seeking to train students in underwater skills has become foundation pentru revolutionary understanding despre ancient European civilization și continues to inspire future generations de explorers și researchers. In closing, Mihai reflects, sometimes cel mai important journeys begin cu simple decisions to explore something new. In attempting to teach my students despre underwater exploration, discovered that our ancestors left no greatest gift possible. Proof that human curiosity, creativity, și determination have always been capable de extraordinary achievements, regardless the historical period sau available technology. Dacă ghetii luminii, demonstrate că Romania has always been home către remarkable civilizations care deserve to be known și celebrated by entire world.